Pentru luna decembrie am pregătit 4 ateliere superbe pe tema clarității. Vestea bună e că o parte dintre ele o să se desfășoare fizic în Timișoara și în jurul orașului, iar o parte din ele online. Asta înseamnă că oriunde te-ai afla în țară, e suficient să ai un telefon cu o cameră funcțională și ne putem vedea și acolo. Grupuri de maxim 10 persoane, în așa fel încât fiecare dintre cei care participă să aibă o șansă reală de a clarifica ceea ce e de clarificat. Ne gândim la cum să încheiem anul ăsta într-o manieră cât mai frumoasă pentru noi. Nu știu voi, dar eu de multe ori mă gândesc la ideea asta de comunitate, de oameni cu care pot sta de vorbă, cu care pot reflecta și cu care pot obține mai mult pentru perioada următoare. 2026 cred că o să fie un an important pentru fiecare dintre noi și de asta e important să avem un moment în care să ne ancorăm, în care să luăm toate lecțiile din 2025, să le conștientizăm, să le înțelegem și să le incorporăm în ceea ce urmează. Totul o să se petreacă într-un cadru plăcut, frumos, cu niște gustări, cafea, ceai, într-o manieră în care să ne permită să fim deschiși, să putem să povestim despre ceea ce ne interesează cu adevărat. Eu sunt Flavius și cred că orice schimbare reală apare în momentul în care ne cunoaștem propriul adevăr.